Firma Continental Berries este o firmă românească ce se ocupă cu cultivarea și procesarea fructelor de pădure, având în prezent culturi de căpșun, mur și zmeuri. Am înființat această afacere în anul 2018, plecând de la premiza că România are nevoie de o schimbare. Am ales ca și locație comuna Breta Română din județul Hunedoara, deoarece zona este propice pentru cultivarea fructelor de pădure. Comuna se află la poalele munților Retezat, având o climă foarte favorabilă dezvoltării fructelor de căpșun, mur și zmeur. În prezent, Continental Berries este unul din puținii investitori care își dorește să creeze o schimbare reală în peisajul agricol din zonă. Factorul uman și dezvoltarea comunității în care ne-am stabilit reprezintă principalul obiectiv al firmei noastre. Ne dorim să avem un impact pozitiv atât în crearea de noi locuri de muncă pentru oamenii din comunitate, cât și în implicarea noastră în necesitățile acesteia. Totodată, Continental Berries își propune să revoluționeze industria agricolă din România și să devină un punct de referință atât în cultivarea cât și în cercetarea științifică a fructelor de pădure, nu doar pe plan național, ci și european. Accentul este pus în special pe tehnologizarea tuturor etapelor implicate în procesul agricol, iar procedeul de obținere al plantelor este cel de multiplicare in vitro. Continental Berries mizează pe acest procedeu deoarece îl consideră revoluționar și extrem de benefic pentru agricultura și necesitățile de consum ale secolului 21. Există o serie de beneficii ale acestui procedeu comparativ cu cele obișnuit de multiplicare, prin care putem enumera. Plantele au un sistem radicular mult mai bun. Prinderea plantelor în câmp este de aproape 100%. Plantele obținute prin acest procedeu sunt uniforme, lăstarii fructifică mai repede și vorbim de plante sterile, fără boli sau viroze. Pentru început, Continental Berries a decis ca întreaga cultură de mur, zmeur și căpșun să provină din acest procedeu de multiplicare in vitro. Desigur, acest procedeu este strâns legat de cercetarea științifică în domeniul agronom, aspect pe care Continental Berries îl consideră fundamental în dezvoltarea sa. De aceea, firma își dorește, pentru viitorul apropiat, crearea de laboratoare genetice de ultimă generație, unde această cercetare să poată înflori și să ajungă la nivelul cercetării științifice din Occident. Astfel, se va urmări nu doar dezvoltarea actualei plantații, ci și crearea de noi soiuri mai productive și mai rezistente la boli, dăunători și condițiile climatologice din țara noastră. Dezvoltarea firmei va avea următoarele 3 direcții: cultivarea și procesarea fructelor de mur, căpșun și zmeur, cercetarea genetică pentru obținerea plantelor prin procesul de multiplicare in vitro, oferirea de consultanță tuturor agricultorilor interesați în a pune bazele unei plantații de profil și Continental Berries își dorește să readucă în prim plan potențialul agriculturii românești, ținând cont de factorul uman și de nevoile comunității, aducând în casele tuturor românilor producție 100% românească.